Bun găsit, dragi prieteni, la lecția de tarot dedicată arcanei majore numărul 20, Judecata, din tarotul de Marsilia. Vă reamintesc rapid că prin regula picturală a arcanelor, ceea ce este în stânga unei cărți reprezintă trecutul, introvertirea și pasivitatea, ceea ce apare la dreapta unei cărți reprezintă viitorul, extrovertirea și acțiunea. Ceea ce apare în partea de sus a cărții reprezintă spiritualul și divinul, ceea ce apare în partea de jos a cărții reprezintă concretul, viața materială, inconștientul. Evident, trebuie să privim ce se întâmplă în iconografia arcanei. Capul va reprezenta adesea intelectul, corpul va reprezenta acțiunea. Putem spune în general, ceea ce se întâmplă în iconografia arcanei sau elementele din arcană pot fi analizate la un nivel simbolic. Dacă privim arcana 20, Judecata, primul element interesant al regulii picturale este îngerul, care de astă dată este un serafim. Pare că el coboară din cer și se apropie de personajele din partea de jos a arcanei. El trâmbițează și lansează limbi de foc divin. În această arcană, ceva sau cineva vine din planul spiritual și se apropie de pământ, de planul concret și de viața materială pentru a ilumina personajele care sunt în viața materială. Cu acest element grafic avem deja multe definiții pentru arcana 20. Prima definiție, judecata reprezintă iluminarea. La un moment dat, fiecare în viața sa trece printr-o fază de iluminare. Simțim că cineva sau ceva supranatural intervine și ne aduce cunoașterea, iluminarea. Este noțiunea de a avea o idee, o iluminare de geniu, momentul când totul este înțeles. Putem asocia această arcană cu expresia evrica, am găsit sau am descoperit. Al doilea sens al acestui simbol grafic, îngerul cu trompeta, poate face trimitere la inventatori și invențiile lor. Atunci când un personaj obține iluminarea de geniu, el devine un inventator și va concretiza ideea care vine din planul spiritual într-un obiect material palpabil. Un alt detaliu grafic interesant este personajul care iese din sol, dintr-un spațiu care pare să semene cu un mormânt. Automat, putem înțelege că arcana judecata face trimitere la ultima judecată în fața divinității. Faptul de a vedea un personaj ieșind din mormânt ne vorbește despre toate aspectele de renaștere, eliberare, regenerare, puterea de a reveni la viață. Automat, arcana 20 va simboliza transformarea a tot ceea ce este vechi, deteriorat, nefuncționabil, în ceva nou, complet funcționabil. De observat că acest personaj, care reprezintă o formă de regenerare și renaștere, el iese din planul concret și din viața materială. Înțelegem atunci că noutatea și regenerarea simbolizate în arcana judecata anunță o generație nouă, cu evenimente noi, inovatoare, extrem de concrete. Arcana judecata ar putea simboliza, de exemplu, faptul că corpul fizic, material, se va vindeca în totalitate și va fi capabil să redevină complet nou. La fel de interesant este și simbolul limbilor de foc, care nu apare în toate seturile de tarot de Marsilia. Limbi care simbolizează iluminarea de geniu, inspirația. Arcana judecata aduce energia inspirației. Cum vedem mai multe personaje în arcana 20, facem legătura cu mulțimea și cu publicul. Multitudinea de personaje face trimitere la arcanele 5 și 6, arcana papa și arcana îndrăgostitul. Dacă o persoană are o inspirație care produce o invenție, iar această inspirație și invenție este văzută de public, înțelegem atunci de ce arcana judecata reprezintă o formă de recunoaștere, o formă de succes și de onoare.
Atunci când apare un geniu sau o idee genială, aceasta este văzută și recunoscută de un număr mare de persoane. Mesajul este transmis mulțimii. Mesajul arcanei ne vorbește în acest context despre recunoaștere, succes, onoare, publicitate, comunicare. Simbolistica arcanei se completează, se confirmă prin celelalte simboluri. Îngerul care trâmbițează poate reprezenta persoana care publică, care aduce vestea, care anunță, comunică mulțimii noua invenție sau noul geniu. Într-un context particular, arcana judecata va reprezenta o formă de socializare superficială. Întâlnirile anunțate de arcana 20 nu sunt întâlniri cu persoane pe care le cunoaștem, precum în arcana 6, ci sunt întâlniri cu necunoscuți cu care vom socializa pentru o scurtă perioadă de timp, ne vor aduce o schimbare de conștiință, probabil despre ceea ce reprezintă divinitatea, sau ne vor aduce o bulversare în viață și în concepțiile noastre, iar apoi ne vom relua viața normală și nu-i vom mai întâlni niciodată. Un alt element grafic important este privirea îngerului sau arhanghelului, care privește drept înainte, nici spre trecut, nici spre viitor. Arhanghelul privește în prezent. El trâmbițează o veste, un succes, trâmbițează o eliberare în momentul prezent. Atunci când arcana judecata apare într-un tiraj, ne transmite o veste imediat. Ne spune că eliberarea este imediată. Ne spune că iluminarea de geniu este fulgerătoare și se produce imediat. Simbolistica arcanei 20 nu face aluzie la sexism. Ne vorbește despre simbolism ezoteric. Avem un personaj feminin în partea stângă a arcanei, care reprezintă analogia cu latura feminină, introspecția, pasivitatea, receptivitatea, trecutul, și avem un personaj masculin în partea dreaptă a arcanei, în latura activă, extrovertită, în viitor. Înțelegem astfel că cele două personaje reprezintă latura feminină și latura masculină din fiecare dintre noi, indiferent de genul nostru. Personajul din centru, care este pe cale să renască, este într-un proces de ieșire din planul material și concret. Este constituit, pe de o parte, din latura sa feminină și, pe de altă parte, din latura sa masculină. Ni se arată grafic un personaj care și-a împăcat cele două laturi, un personaj care își asumă atât latura feminină cât și cea masculină și care este într-un perfect echilibru. El este pregătit acum, în prezent, să renască, este gata să obțină succesul. Acest personaj central are forța să unească latura introvertită, iluminarea de geniu, cu latura extrovertită, capacitatea de a crea o invenție care va avea un impact real asupra oamenilor din jurul său și pentru care ar putea fi recunoscut. Pentru a înțelege simbolistica arcanei judecata, destul de complexă, va trebui să o reduceți la expresia ei cea mai simplă, la ceea ce poate fi numit arhetip sau cuvânt cheie. Cele 4 arhetipuri ale arcanei 20 judecata sunt eliberare, socializare, renaștere, regenerare. Primul cuvânt cheie, eliberare, este simplu de înțeles atunci când arcana apare într-o etalare sau când consultantul meditează cu această arcană. Judecata reprezintă mereu faptul de a te elibera de ceva. Ceea ce limitează consultantul va dispărea, indiferent de blocaj sau de frâna pe care consultantul o simte. Energia arcanei judecata reușește să distrugă legăturile și să elibereze consultantul de vechea conștiință, de vechea paradigmă. Vezi simbolul personajului care iese din careu. De obicei, arcana judecata face trimitere la o mare socializare. Sunt multe personaje în iconografia arcanei, ceea ce face trimitere la mulțime, la contactele umane, la întâlniri. Arcana judecata reprezintă o formă de socializare atât cu personaje
intime din familie, cât și cu personaje din afara familiei, cu personaje pe care le întâlnim socializând în mulțime. Este posibil, ulterior, să vrem să le cunoaștem în intimitatea lor. Vezi simbolul cadranului, al limitelor, vezi simbolul goliciunii. Printre altele, arcana judecata aduce o formă de recunoaștere. Cum există latura publică, mulțimea de personaje din planul concret material, consultantul ajunge să cunoască adesea succesul, ajunge să fie recunoscut în jurul său, numele său, faptele sale vor vedea succesul nu doar în cercul intim, printre prietenii săi apropiați, ci și către publicul larg. Dacă vorbim de un succes și o recunoaștere, vorbim și de o formă de anunț, de publicitate făcută în rândul maselor de oameni. Poate fi vorba de o publicitate profesională. Al patrulea cuvânt cheie este regenerare. În acest sens, arcana judecata subliniază că tot ceea ce există poate fi regenerat, poate fi vindecat. Este ca și cum suntem în stare să facem ceva nou din ceva vechi. Privită din acest punct de vedere, arcana judecata este văzută adesea în latura sa pozitivă, agreabilă. Dacă investigăm o problemă de sănătate sau o problemă de relaționare, o problemă spirituală, energia arcanei 20 anunță capacitatea de regenerare pentru toate acestea, anunță că din ceva vechi putem reconstrui ceva nou. Arcana judecata este asociată adesea cu o formă de ghidare, de iluminare care vine brusc și iluminează consultantul. Dar ce se întâmplă dacă arcana apare inversată într-un tiraj sau când consultantul vede simbolistica în energia negativă? Eliberarea devine dificilă. Nu este vorba că nu se poate elibera, dar consultantul întâmpină multe obstacole. Deci, va trebui să muncească mai mult pentru a se elibera. În energia negativă a arcanei vorbim de o socializare slabă sau frustrantă pentru consultant. El este departe de a-și îndeplini visele, departe de a-și îndeplini misiunea. Consultantul are de lucrat atunci la maniera sa de socializare sau poate chiar va trebui să schimbe complet anturajul social. Chiar și în poziție răsturnată, arcana poate anunța o formă de recunoaștere sau de succes, dar aceasta poate să întârzie, poate să ia mai mult timp înainte de a se produce. Apare astfel noțiunea de nerăbdare. Consultantul simte că recunoașterea și succesul se apropie, dar diversi factori întârzie evenimentul. În energia negativă a arcanei 20, regenerarea este dificilă. Nu înseamnă că nu se vrea sau nu se dorește regenerarea și vindecarea, ci înseamnă că consultantul va trebui să lucreze cu mai mult efort, va trebui să aștepte mai mult timp pentru a ajunge să obțină regenerarea și vindecarea. Toată energia cărților de tarot este concentrată în această arcană, judecata. După receptivitatea lunii și a noii construcții începută în arcana soarele, asistăm în arcana judecata la nașterea unei conștiințe, încadrată prin elementul feminin din stânga și elementul masculin din dreapta. Această apariție, chemată de un înger și trâmbița lui, ne este prezentată ca o dorință irezistibilă. Lucrarea a fost efectuată. Elementul yang din feminitate și elementul yin din masculinitate au atins pacea prin rugăciune. Prin ei înșiși au creat personajul bisexual, androginul divin, care se supune chemării conștiinței supreme, reprezentată de înger. Această creatură iese din adâncuri și primește un corp albastru deschis, care ne amintește de personajul din arcana 15, diavolul. Mai mult, dacă suprapunem cele două cărți împreună, vom vedea că picioarele diavolului se potrivesc aproape complet cu corpul creaturii albastre din judecata.
în timp ce corpurile celor doi drăgușori se potrivesc cu cele două personaje care se roagă. O altă asemănare între arcana Diavolul și arcana Judecata este că îngerul pare să scoată limba ca să sufle într-o trompetă. Dar, în timp ce limba Diavolului era roșie și agresivă, poate cinică și sarcastică, limba portocalie a îngerului este impregnată de înțelepciune și bunătate. După o ședere în adâncurile inconștientului, după o sarcină îndeplinită în durere sau umbrire, se trezește o nouă viață, precum o naștere sau o înviere. Prin arcana 20 ne gândim la judecata de apoi, când morții învie din morminte. Tot ceea ce este mort renaște. Tot ce este ascuns sau în gestație ajunge la suprafață și aspiră la o lume superioară. Această dorință puternică scoate un sunet ca o muzică divină. Ceea ce se sugerează în această carte este puterea de a contesta moartea care are loc în viața noastră și de a ne deschide către o altă existență, conștiința nemuritoare și imaterială. Această dorință se manifestă sub forma unui apel imperativ de a trăi într-un mod diferit sau într-o altă dimensiune. Îngerul, cu privirea drept înainte și cu trâmbița la gură, simbolizează mesajul acestei treziri. Norul albastru, care se învârte în jurul lui, ar putea simboliza o deschidere a mentalului. Această deschidere se manifestă și în capul creaturii care se ridică din adâncurile pământului. Vidul mental, de care tocmai și-a dat seama, este simbolizat într-un mic disc de culoare albastru închis, în centrul vârtejului de culoare albastru deschis și apoi se ridică pe 22 de trepte ale trâmbiței până la oul de aur de pe capul îngerului, simbolizând pe Dumnezeu în acțiune. Trebuie să remarcăm că tubul trompetei, pe unde iese muzica, este ca o repetiție a ovalului galben. Sunetul reproduce natura divină, frumusețea și strălucirea adevărului. Steagul pe care îl flutură îngerul are o cruce de culoarea cărnii, împărțind fundalul portocaliu în 4 pătrate, amintind de cele 4 elemente ale naturii sau 4 surse de energie care sunt apoi reprezentate de 4 animale în arcana 21 lumea. Putem concluziona că crucea indică vocația ființei umane de a trăi simultan, orizontal în lume cu necesitatea unirii dualității dintre dreapta și stânga și vertical unind pământul cu cerul. Această realizare supremă a conștiinței, unde individul realizează ascensiunea de la animal la înger, își găsește rezultatul acțiunii sale în arcana 21 lumea. Când cineva trage această carte, înseamnă că persoana respectivă a fost convocată. Dificultatea va apărea dacă persoana nu poate răspunde la acest apel dintr-un motiv sau altul. La o primă vedere, simbolistica arcanei ne prezintă ideea de familie, mama, tata și copilul. Este de fapt singura arcană care reprezintă familia, relațiile de familie, problemele familiale. După arcana 18 luna, arhetipul feminin, mama, după arcana 19 soarele, arhetipul masculin, tata, ajungem în stadiul 20 în care întâlnim arhetipul familiei reunite. Prin simbolul personajului care iese din pământ, între un bărbat și o femeie, arcana evocă nașterea unui copil și condițiile în care are loc această nouă naștere. În energia negativă, copilul albastru la naștere poate simboliza un copil născut mort, o sarcină falsă, un copil cu cordonul umbilical în jurul gâtului, etc. Simbolul personajului bleu poate face trimitere în literatura creștină la personajul lui Lazar înviat din morți, precum și la o persoană care a trecut prin comă sau moarte clinică.
Atunci când în familie sau între prieteni cineva suferă în comă, familia se roagă, vezi simbolul mâinilor împreunate, sau aplaudă noul născut, noua persoană resuscitată, în semn de recunoaștere. Dacă consultantul vede simbolul mâinilor precum ar aplauda, apare ideea de a fi aplaudat în public și de a fi renumit. Vezi trompeta îngerului. În stadiul 20 apare recunoașterea publică. În stadiul 19, soarele, consultantul strălucește pentru cineva apropiat. În 20, strălucește pentru mulțime, devine celebru, devine recunoscut. Ideea de a fi recunoscut face trimitere și la un copil recunoscut real sau psihologic. Apare astfel întrebarea pentru consultant dacă venirea lui pe lume a fost aplaudată. Dacă asociem aplauzele cu sunetul trompetei, aceasta dă o imagine sonoră cu mult zgomot. Dacă este să asociem arcana 11, forța, cu arcana 20, judecata, să ne amintim că în titlul arcanei 11 aveam reprezentate cele 20 de linii ca un resort, element grafic care reunește cele două arcane, răcnetul din forța plus trompeta din judecata fac trimitere la afirmare, la a se face cunoscut, la a-și face publicitate. În grafica după Alexandru Jodorowsky, observăm cum fiecare personaj este așezat într-un careu. Într-o analiză de dezvoltare personală, arcana 20, prin simbolul careului, indică ideea că fiecare are locul său sau fiecare trebuie să-și ocupe locul său în familie, în societate, în arborele genealogic. Simbolul careului pune problema întregii tematici despre locul consultantului în familie, la servici, în societate, dacă se simte la locul său, dacă nu își găsește locul, dacă nu știe să-și găsească locul său, etc. Simbolul trompetei poate fi văzut precum un aspirator sau o scară spre cer, ceea ce dă impresia vizuală că personajul bleu se ridică, susținut de o forță superioară. Trompeta îngerului poate fi văzută precum un canal de comunicare, precum undele radio, prin care personajul central răspunde la un apel, răspunde la o chemare, ascultă chemarea divină, își urmează vocația. Cu trompeta atât de aproape de cap, putem vorbi de migrene și dureri de cap, putem vorbi de probleme de auz sau putem vorbi despre clar auz, pentru că ascultăm ceea ce este dincolo de aparențe. Iconografia arcanei este împărțită 2/3 în planul spiritual și 1/3 în planul material. Este deci un apel la spiritualitate, în opoziție cu arcana 6, îndrăgostitul, unde personajele nu sunt încă deschise spiritualității, iar proporțiile sunt invers, 2/3 în planul material și 1/3 în planul spiritual. Trompeta îngerului, care vine din planul ceresc, anunță viața și nașterea în planul material prin simbolul crucii de culoarea cărnii. O altă viziune a acestui simbol grafic, drapelul cu crucea, o reprezintă spiritualizarea materiei și materializarea spiritului. Cu arcana 20 apare întrebarea pentru consultant: ce am venit eu să fac pe pământ? Care este misiunea mea? Cele 3 personaje reprezentate grafic, ca și cum ar ieși din morminte, fac trimitere la religia creștină, mai precis la cele 3 învieri din morți pe care Iisus le-a făcut: fiica văduvei din Naim, fiul dregătorului roman și Lazar. Simbolistica arcanei 20 face trimitere și la sărbătorile de schimbarea la față, înălțare și rusalii. Vezi Duhul Sfânt în chip de limbi împărțite peste oameni. În cultura creștină medievală, numele arcanei 20, judecata, face trimitere la judecata de apoi. Judecata nu are nimic de a face cu justiția umană, pe care o întâlnim simbolic în arcana 8, justiția.
Etimologia cuvântului judecata în limba română este format din jude și cata. Cata este un prefix care prin compunere semnifică în jos, către fund, spre interior. Vine din franceză sau din greacă, ceea ce înseamnă a căuta, iar jude înseamnă căpetenie, conducător, judecător, vătaf. Arcana 20 poate face trimitere la a căuta un judecător, a căuta un conducător sau poate face referire la a judeca din interior și nu din exterior, a judeca ceea ce este ascuns, nu ceea ce este la vedere. Arcana 20 ne arată omul care a ajuns în stadiul în care își schimbă mentalitatea. Părul în formă de vortex al copilului nou. O lume se schimbă într-o lume nouă când își schimbă mentalitatea. Cu o mentalitate rigidă, nimic nu se va schimba vreodată. Bărbatul și femeia, cu mâinile în poziție de rugăciune sau de recunoștință, aplauze, arată smerenia în fața unei noi conștiințe sau a unei noi revelații. Copilul născut din mormânt, simbol al omului renăscut. Îngerul, sunând din trompetă, arată că revelația vine de sus, din sinele superior. Denumirea arcanei în limba franceză, le jugement, poate fi interpretată prin două cuvinte, juge și ment, traduse judecata minte sau mintea judecă. Separarea este indicată simbolic de faptul că copilul stă cu fundul pe denumirea arcanei, iar axul coloanei și cele două fese indică separarea. Această reprezentare grafică poate fi interpretată și sub forma mă doare în fund de judecata voastră. În numerologia tarotului, 20 este octava superioară a lui 10. Stadiul 10 reprezintă totalitatea desfășurată după toate experiențele trăite. Roata destinului, la finalul primului ciclu zecimal, închide un drum de căutare activă, de reflexii și de studii. Personajele se predau destinului lor, detașându-se de orice voință. Ele sunt în ciclul morții și renașterii, așteptând ca o forță miraculoasă să le elibereze de această eternă repetiție. Judecata închide a doua serie zecimală, unde toți centrii receptivi sunt deschiși și unde căutarea spirituală este înlocuită cu credința și cu capacitatea de a se face un canal de comunicare. Personajele au învățat să colaboreze între ele și să se roage într-o receptivitate activă. Ele pot concretiza ajutorul dintr-o altă dimensiune și se deschid spre mutația unei noi conștiințe. Fără judecata, roata destinului stă într-o stare în care toate așteptările sunt excluse. Ea se reduce la un blocaj și un cerc vicios fără sfârșit. Ciclul vieții și morții se prezintă ca o enigmă în care niciun principiu nu se poate rezolva. Judecata, fără roata destinului, se găsește într-o stare de fugă din lume și de negare a încarnărilor. Este dorința de a ajunge în lumea divină fără a trece prin lumea umană. Este probabil o naștere trăită de părinți fără experiență, prizonieri de atașamentul lor nevrotic inconștient. Dacă analizăm Arcana 20 în ansamblul mandalei tarotului, putem citi această mandală pe linii, nivelul 1, 2 și 3, dar putem citi mandala și vertical. A șasea coloană este cea a devotamentului și idealismului, coloana alegerilor responsabile. Aici întâlnim arcanele 6, 13 și 20. În stadiul 6, îndrăgostitul, alegem să părăsim materia, femeia din stânga, pentru a ne îndrepta spre spiritualitate, femeia din dreapta. Femeia din dreapta este cea pe care o vom regăsi în stadiul 21, lumea. În stadiul 13, arcana fără nume, pătrundem și mai adânc în profunzimile negre ale tarotului, simbolul inconștientului.
În stadiul 13, pătrundem în rănile vieții de zi cu zi, iar în stadiul 20, judecata, răspundem la un apel, la o misiune, răspundem la o vocație. Îngerul ocupă 2/3 din arcană. Prin urmare, tânjim să răspundem la apel și când o facem, este sărbătoare. În stadiul 6, suntem doar în mental, decizia mentală conștientă. În stadiul 13, experimentăm acțiunea conștientă a muncii din inconștient. Iar în stadiul 20, este o etapă conștientă de acceptare a ceva care vine din inconștient, ființa bleu care iese din pământ, planul inconștient. Coloana alegerilor responsabile ne transmite următoarele. Pentru că am făcut o alegere în 6 de a mă transforma radical în 13, pot să mă nasc în cine sunt în 20. Fiind de acord să mă aleg în 6, pot să mă individualizez în 13 și m-am renăscut pentru cine sunt, pentru cine ar trebui să fiu în 20. Fiind inițiat în 6, în secretele morții și renașterii, 13, am devenit o ființă nouă în 20. Și dacă sunt o ființă nouă, atunci sunt un ermit? Vă las pe voi să reflectați la acest mister. Arcana face referire și la secolul 20 sau numerologic la ani sau la zile calendaristice 20. Persoanele care au 20 în data nașterii vor căuta foarte mult publicul, relațiile sociale, mulțimile, vor fi foarte spontani. Au un spirit înclinat către spiritualitate, iubesc cuvintele și discursurile inovatoare, stabilesc foarte repede o legătură relațională. Asta este o mare calitate, de a stabili relații cu persoane necunoscute, de a-i face să se simtă confortabil, de a se interesa de ei, de a împărți cu alții ceea ce au ei. În fața mulțimii și a publicului devin foarte inspirați și vorbesc cu ușurință, inventează ceva și își arată invenția lor, își arată creația lor publicului larg. Nu sunt persoane lente, din contră, sunt spontane, nu reflectează foarte mult. Adesea sunt inspirați de divinitate. Pot fi inovatori, artiști, oratori în public. Nu au nevoie de un discurs gata scris, pentru că sunt inspirați și spontani. Dacă persoana care are cifra 20 în data de naștere capătă o conotație negativă, îi lipsește ponderarea, vorbește prea repede, face gafe, intră cu piciorul în farfurie, devine super excitat. Persoanele care îl ascultă pot avea impresia că au în fața lor un om exaltat, un iluminat sau un om lipsit de ponderație, lipsit de echilibru emoțional, echilibru logic și psihic. În conotația negativă, persoana se comportă ca și cum ea deține sau a găsit adevărul. Ceilalți pot bate în retragere spunând, da, este adevărul tău, dar nu insista prea mult, eu nu cred încă asta. Persoana care are cifra 20 în data de naștere este predispusă de a primi un mesaj aproape divin, o inspirație. Și cum el este spontan și iubește publicul, va comunica inspirația lui la toată lumea. Aici, persoana cade în latura de iluminism, de exaltare și lipsă de ponderare. Face lucrurile prea repede și, în final, în loc să construiască ceva, el risipește ideea. Dacă avem un 20 în data nașterii, trebuie să revenim mereu la latura spontană, la inspirație, dar trebuie să le manifestăm cu ponderație în ritmul în care ceilalți pot primi ideea și inspirația noastră. Cartea de tarot Judecata poate fi ușor interpretată greșit dacă ne luăm după numele ei. Judecata, în special judecata de apoi, la care se face referire în acest sens, este pusă în legătură în principal cu pedepsirea, osândirea și, ca urmare, cu frica și groaza.
Semnificația unei cărți trebuie însă întotdeauna desprinsă atât din imaginea reprezentată, cât și din simbolurile sufletești și mitologice care se ascund în spatele ei. Învierea din morți, reprezentată de Judecata, arată cutremurătorul eveniment al mântuirii și eliberarea a tot ce înainte fusese îngropat sau ținut prizonier. Cartea arată că adevărul, dumnezeirea, scapă din încarcerare și se ridică spre lumină. Judecata are o semnificație străbătută în totalitate de sentimentul fericirii. Ea simbolizează pasul decisiv al devenirii de sine, reușita procesului de transformări alchimiste, care face ca materia inferioară să capăte consistența superioară. Prin aceasta, cartea are o semnificație străbătută în totalitate de sentimentul fericirii, ea însemnând renaștere, credință, eliberare de patimi, înviere, revelație, vindecare, miracol, perioadă de transmutație, de metamorfoză. Pe un plan apropiat cotidianului, Judecata simbolizează orice formă de eliberare, de griji și nevoi, de situații sau legături ingrate, de complexe și timiditate. Este evidentă asemănarea Arcanei 20, Judecata, cu zodia peștilor, care reprezintă sfârșitul unui ciclu, ultima etapă în procesul de purificare a sufletelor. De aici și necesitatea numeroaselor probe. Este semnul suferinței eliberatoare, al sacrificiului final. Peștii încearcă să-și achite ultimele rămășițe ale consecințelor karmice prin iertare, înțelegere, milă și compasiune, prin asumarea sacrificiului personal. Ei sunt atrași de filozofie, religie, mistică și de tot ceea ce este ascuns, trăind mai mult în sfera imaginației și a visului decât în planul fizic. Arcana 20 este asociată cu litera T din alfabet, a 20-a literă. Litera T se aseamănă cu simbolul crucii, făcând trimitere la noțiuni precum transformare, transmutație, transcendență, trădare, tragedie, timiditate, trezire, taină, triumf. Zgomotoasa Judecată vine să trezească conștiințele și să ne ridice din mormânt, cu condiția însă să ne fie liberat înainte de propria ignoranță și culpabilitate. Iată așadar arcana trezirii, a creșterii spirituale, a resurecției. Recunoaștem aici un semn al deschiderii spiritului, corpului și sufletului la perceperea unui mesaj de origine celestă. Poate că ar trebui să medităm asupra încrederii ce o acordăm propriei noastre intuiții și asupra posibilității de a dezvolta în noi ascultarea interioară. Această carte mai poate reprezenta și atitudinea unui anumit nivel de evoluție la care subiectul a devenit apt de judecată sau discernământ. Arcanul trezirii conștiinței, dar și al arborului transgenerațional, Judecata, ne vorbește despre evoluție, despre o nouă renaștere. Arcanul muzicii și al demersului terapeutic, fie el spiritual sau creativ, Judecata simbolizează și judecățile ce le purtăm față de alții sau față de noi înșine. Un arcan al transmisiunii, un arcan ce vă întreabă ce ai de transmis celorlalți. Eu sunt Valentina. Dacă v-a plăcut această lecție de tarot online, urmăriți și celelalte lecții despre arcanele tarotului de pe canalul meu de YouTube pentru a afla legătura dintre tarot, numerologie, astrologie și alfabet. Dacă v-a plăcut, lăsați un like, dați un share, abonați-vă sau lăsați un comentariu.